Salutare, sunt Rău și bine v-am regăsit la un nou info video. Vreau să vă zic că facem giveaway cu un cont de Minecraft Premium. Avem 100 de abonați, aproape, să zicem 100. Pe my channel mi-arată cam, da, 100 de abonați am. E bine și atât. Deci facem giveaway pentru cei 100 de abonați care avem. Tot ce trebuie să faceți este să dați like la videoclip, subscribe la channelul meu și coment cu particip. La 200 de, nu, 150 de abonați voi da, la 150 de abonați și 60 de like-uri voi da 2 conti premium la 2 oameni diferiți. Ok. Acesta este desktop-ul, dacă nu știați, nu știu ce mare chestie. În jocuri, să punem aici, și diferite programe care filmez, Open Broadcast, LGBT și aici. Nu vreți voi să apăsați, nu vreți. Adorea voi, dar nu fac așa. Ok. Auziți pe un fundal că am dat personajul asta de blow. Ok, tot ce trebuie să faceți, după cum v-am spus, trebuie să dați like, subscribe și coment particip. Ok, eu vă mulțumesc, sper că v-a plăcut, mulțumesc pentru atenția acordată, iar noi ne revedem la următorul episod.